Dragi colegi, numele meu este Vlad Andrei Lazar și sunt vicepreședinte în cadrul Organizației Studenților Mediciniști din Cluj. În calitate de reprezentanți ai studenților, dorim să vă informăm că platforma de evaluare a activității didactice și a metodelor de examinare pentru semestrul 1 a fost transferată pe o altă platformă informatică, JobRouter, și va putea fi accesată până la data de 10 aprilie 2022. Fiecare student al universității noastre a primit pe Outlook, pe adresa personală de e-learn.umfcluj.ro, un mail de la JobRouter UMF, unde se găsește linkul de accesare pentru platforma de evaluare pentru activitatea desfășurată în semestrul 1. Puteți accesa Outlook de pe browser sau de pe aplicația desktop sau mobilă. După ce accesați linkul, veți fi redirecționați către o pagină care găzduiește 3 chestionare. Unul pentru activitatea didactică de la curs, unul pentru activitatea didactică de la lucrările practice sau stagii și unul pentru metodele de examinare. În cele ce urmează veți putea vizualiza pașii pe care trebuie să îi urmați pentru a completa evaluarea. Chestionarele pot fi completate atât de pe dispozitive desktop-laptop cât și mobile. Atenție! Evaluările cadrelor didactice sunt confidențiale, răspunsurile trimise neputând fi asociate în niciun mod cu studenții care completează. Trebuie să înțelegem că feedback-ul oferit în aceste evaluări este un pas extrem de important pentru evoluția și îmbunătățirea continuă a procesului educațional și este datoria morală a fiecărui student să participe activ la acest demers și să completeze platforma de evaluare. Pentru orice dificultate sau eroare întâmpinată în completarea evaluărilor, puteți contacta echipa Departamentului de Asigurare a Calității la adresele menționate pe ecran. Vă mulțumim pentru atenție și în minutele care au mai rămas din acest videoclip, vă invităm să urmăriți cu atenție pașii pe care trebuie să-i urmați pentru completarea evaluării cu succes. Pașii pentru accesarea platformei și completarea chestionarelor de evaluare sunt următorii. În primul rând, ne vom autentifica pe serviciul de e-mail Outlook la adresa outlook.office.com. Ne vom loga cu adresa instituțională arond.elearn.umfcluj.ro folosind datele contului de Microsoft Teams. Deschiderea e-mailului primit în mod automat de la UMF Digital Platform în perioada 14-17 martie 2022. Vom accesa acest link conținut de e-mail, urmând să se afișeze o pagină care găzduiește 3 chestionare, unul pentru activitate didactică de la curs, unul pentru activitate didactică de la lucrarea practică sau stagiu clinic și unul pentru metodele de examinare. Selectăm o materie și cadrul didactic și putem completa formularele de evaluare afișate. În cazul în care materia selectată nu a cuprins activități didactice de tip curs sau lucrare practică, putem debifa căsuța aferentă acestui tip de activitate. Pentru a trimite răspunsurile, este nevoie să completăm cel puțin chestionarul de examinare. Ultimul item din chestionar, aflat în secțiunea Observații și sugestii, este opțional. În urma acționării butonului Trimite răspunsurile, vom avea acces din nou la o pagină cu cele 3 chestionare, astfel încât să putem alege de aici o nouă materie și un cadru didactic pentru evaluare. Chestionarul poate fi completat atât de pe dispozitive desktop-laptop, cât și de pe cele mobile. Pot fi salvate răspunsuri intermediare, la care să reveniți ulterior, accesând același link primit la adresa de e-mail. Vor fi reținute pe platformă răspunsurile oferite înainte de finalizarea sesiunii de completare a chestionarului sau a chestionarelor. Evaluarea activității didactice și ale examinării sunt confidențiale, răspunsurile oferite neputând fi asociate în niciun mod cu datele personale ale studenților.